Pentru că mă scol în fiecare zi la 4:30 să îmi tuntură, la 4:31 merit o bere. Nu e bine? Pentru că mă cheamă Costică Brehar și sunt șofer de autobuz cu oameni. Cum ai că mă Brehar? Pentru că la 4:31 merit o bere, mă scol la 4:30. Cum ai că Brehar, băi, ce nume e ăsta Brehar? Nu-i treaba ta, s-a stabilit la focus grup de bătaie. Ți-ai dracu cu focusul grupului lui. Pentru că merit să mă scol la 4:30, la 4:31 beau. Bere. Pentru că sunt Costică Brehar și mă trezesc la 4. Fața la cameră! Aaaa, faceți focus în grup, hai, drecule, vagabonții, drecule, să fiți. Aici e camera, da? Hai, de la capăt! De Pentru la că... capăt! Pentru că mă trezesc la 4:30. La când mă trezesc eu, mă? Brehar, n-ai, vine Brehar. La 4:30. La 4:30, bă? Pe de ce pizda, mă, ți la 4:30, a? Pentru că beau bere, mă trezesc la 4:30 și sunt șofer de autobuz cu oameni. Na. Reluăm, e un căcat. Căcat ești tu. Și la 4:31 ce fac? Pentru că merit să beau, la 4:30 e 4:31. Stop! Bat el, nu spot! Costică Brehar, șofer de autobuz cu oameni. Bere împreună. Dar șoferii, de ce să nu bea?